La New York, România și-a sărbătorit Ziua Națională printr-un concert omagial la Carnegie Hall. Evenimentul a avut loc pe 2 decembrie 2021 la Wild Recital Hall din cadrul Carnegie Hall și a fost organizat de Institutul Cultural Român de la New York împreună cu Rai Entertainment. Concertul a fost susținut de Quartetul European Raro, format din muzicienii Răzvan Popovici, viola, Alexandru Sitkovetski, vioară, Diana Kettler, pian și Bernard Naoki Hedenborg, violoncel. Programul a inclus lucrări de George Enescu, Gabriel Fore și Antonin Dvorak. În deschidere, directorul Institutului Cultural Român de la New York, domnul Dorian Branea, a vorbit despre semnificația Zilei Naționale a României.